Freddy și astăzi facem un episod de Brawl Stars. Astăzi o să ne jucăm la Solo Showdown cu Nita. Avem aici foarte multe taiere. Avem aici foarte multe taiere. Am făcut taier 15. Acum se le deschid 50 de coins. Big Box. Bun, Nita și Poco. Brawl Box. Shelly și Poco. Mega Box. Să vedem cine pică. Ne pică 6. Poco. Shelly. Nita. Colt. Și el prima. Da, cred că am acum 5 proluri. Acum să începem. Vedem pe cine punem. Big Box-ul. Colt. Poco. Și el prima. Aici avem Brawl Box. Shelly. Și Poco. Big Box. El prima, Shelly și Bull. 20 de diamante. Avem acum. Și încă un Brawl. Acolo și Poco. Vedem ce avem pe shop. Mr. P. Asta l-am pe al doilea cont al meu. Mr. P, am și Bibi. Hai să cumpărăm această ofertă de level 5 pack. Metode de plată. Nu pot. Nu pot să iau această ofertă. Că era cru. Era cru pe ofertă și era ofertă de 99 de ron. Și puteam să picăm pe 345 și aveam acolo pe 300. Mamă, cât ce-am de viața mea. Bun. Hai să ne jucăm la acolo. Uite cât am. Ce-am făcut. O, viața. Încă mai am 4. Doar 4. Doar 4. Wow. Deci nu am venit să te
și la bulsar. Și mai am 4. 500 de fiecare. 2000, mamă, e viața mea. E viața mea. E viața mea. Bun. Hai să începem, mai am 2 de asta. Bun. Să începem. Shelly. Hopa, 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 hopa. S-a făcut de ce? Hopa, hopa, hopa. Bun. Hopa, Shelly. Nu mă rog ce dacă era frică să nu mă moare. Bun. Hai să mergem. Să ne luptăm, să le dăm la cap. Hopa, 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 hopa. Bun. Dar nu e bună, mă, frate, și am de făcut o grămadă, dar trebuie să fac meciuri ca să pot să iau. Să iau 500 din alea. 4 dolari. Până iau eu. Până mai omor. N-am omorât pe nimeni până acum. Opa, idiot. Eu sunt pe locul 3. Locul 3. Uitați acea. Hop, hop, yo, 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 yo. Yo, pe locul 3, de ce oare? De ce oare? Opa. M-am omorât. He, he. Locul 3, 7 trupuri. Rank 10. Primul meu brawler de rank 10. Ia uite-ți. Ce mai dăm? Altă ofertă. Nu știu. Se bagă Holiday pe. Ce mai e? Stai, ce? Koala? Wow. Senerate Poco. Koala, Nita. Koala. E o koala. E un urs koala. Urs koala. Ce tare e. Urs koala. Bun. Încercăm și al doilea meci. Bă, dar Shelly peste tot, frate. Numai Shelly. Numai Shelly. Măcar o mă șupa Shelly asta. E nebună și vine după mine. Bun. Am chestul ăsta. Ia să luăm și pe asta. Pe nebun. Sunt circuit. Nu, nu. Opa, opa. Bă, frate, am de luat o grămadă, adică mai sunt 5 brawleri cu mine. Bine, hai, 4, cu mine 5. Bă, frate. Eu, uite pe Colt. Serios? Degeaba dă săraca. Mai suntem 2. Aia, cât oare să fie mai mare decât mine? Și mai puternic? Bă, nu. Hopa, hopa, hopa. Ce-a făcut? Eu cât de cât e. Nu-s mai puternic. Nu se crede. Deci eu sunt mai puternic. Și ea a fost
și pe Jessie. Nu pot să cred. Dar lasă, luăm în episodul următor pe Jessie. Episodul următor. Deci am făcut încă 2 taiere. Până acela am Roblox mai am... că o taieră, bine, că pe celălalt cum parcă am 2... Parcă am taier 30, parcă. 31, nu știu cât am. Sau ajung și 100. Poze peste poze. E roza. Să-mi place. Mă duc să iau cersurile. Du-te mă de aici. Ia zi tu de aici. Uite mă ce să bagă. Să bagă ca musca în lapte. Oh. Da, s-a speriat, o leacă. S-a speriat. Gata, nu mai e scăpare, nebunule. Aha, mai aveai scăpare? Nu aveai scăpare. Ha. Să și mi-ai dat și tu play game-ul, abia acum trebuia să dai. Că cu play game-ul faci mai multe trofee. Ai văzut mă locul 10? Locul 1 și eu. Care ușălii era din nou. Bine că eu sunt mai puternic. Mai ales ca... Eu, stai, fugi. Fugi, mă. Eu, stai, mă, ce faci, mă? Opa, eu. Bă, frate, m-am omorât 1-0. Trebuia să fug, nu trebuia să stau. Trebuia să mă mișc. Da. Serios. Cât am la 100? 7. Cât am? Ia să bag eu la încărcat. Uite, mă, nu știu ce faci. Bă, mergi săptămâna asta? Așa. Bun. Se încarcă? Da, se încarcă. Așa. Mă luăm pe ăsta. Puteți să mă omoare, oricum. Bine că am avut ursuleche. Ursuleche, vino la tati. Avem aici o grămadă de gesturi. De un nou. Să ne ducem pe boi. Ce faci, mă? Bine pregătită te duci. S-a omorât. Iau 500 toți. Așa. 1000, 2000. Să mor. Iau 2000. 2000, frate. Zici să ia să vedem. Dar o să iau o grămadă. Cred că o să fiu la taiere 23. Adică nu știu. Să văd după ce câștig meciul ăsta. Sunt tare nerăbdător să văd. Serios. Nici n-am răbdare, îmi tremură mâinile. Nici nu mai am răbdare. Deci nu pot să cred. Trebuie să vină el acum. Uite, frate. Uite cine vine. Surpriza minunilor mele. Aha. Să te văd eu acum. Locul 5.
cu 6. Play. Vedem dacă sunt nerăbdător ce să fac. Și dacă bă pe aici. Bă, mă duc să lut. O dă pe roza, bă, frate. Cineva mă îndeamnă să nu iau cele... Bă, frate. Hai mă, că asta e cool, frate. Asta chiar e culmea, frate. Mă zici că cineva îmi zice să nu iau alea. Că mă ajung la taier mai mare decât contul meu și contul meu să fie frate. Chiar... Las la pace. Hai, las. Tot am 6 trofee. Și peste 6 trofee. 7 și eu. Peste 6 trofee, ți-ai toate. 2000. Tire 21, frate, Tire 21. Aveam dreptate că Tire 21. De la 15, 6, 2, 3, 4, 5, 6. Nu pot să cred. Și o să la Tire-ul ăsta. Dar nu sunt la 30. Nu s aici! Nu s aici, pe aici, mi-am întrebat. Să nu merge. Stai să vedem și pe contul mare. Încă e pe alt telefon, pentru că am două telefoane eu. Așa. Bun, băieți, am intrat pe clan, pe contul mare, de 5.000 de trofee. O am pe Bibi, o am pe Mr. P. Mamă, ia. Și o să la Tire 25. Și o să la Tire 21. Uitați. Sunt aici. La 25. Și ajung la 26. Să facem cu Bibi, să jucăm puțin pe contul mare. La un gen. O, frate,